Bine ați venit pe canalul Tipa Tipa! Astăzi vom învăța împreună 10 cuvinte care încep cu litera A. Să începem! Albină, albină, arici, arici, ananas, ananas, afine, afine, avocado, avocado, ardei, ardei, acadele, acadele, acordeon, acordeon, aragaz, aragaz, avion, avion. Haideți acum să repetăm împreună. Albină, arici, ananas, afine, avocado, ardei, acadea, acordeon, aragaz, avion. Ne auzim data viitoare!